Bună ziua! Bine ați venit în secțiunea destinată descrierii unui grup important de poluanți gazoși ai atmosferei, oxizii de azot. Numele meu este Dana Perniu și împreună cu Ileana Manciulea am elaborat materiale pe care îți propunem să le parcurgi. În atmosferă există numeroși compuși gazoși ai azotului. Dintre oxizi se amintesc protoxidul de azot, cunoscut sub denumirea de gaz ilariant, care este un poluant primar al atmosferei. Monoxidul de azot și dioxidul de azot, poluanți majori ai atmosferei, sunt împreună denumiți oxizi de azot și au simbolul NOx. Practic, monoxidul de azot, odată emis în atmosferă, se oxidează rapid la dioxid de azot, astfel că monoxidul este un poluant primar, iar dioxidul este un poluant secundar. În atmosferă se emit și, în mod direct, cantități mici de dioxid de azot. Oxizii de azot participă la numeroase procese chimice și fotochimice, generând poluanți secundari, ca de exemplu acid azotic, radical azotat, peroxiacetilnitrat, ozon troposferic. Poluanții primari sau secundari care conțin azot sunt cunoscuți ca având numeroase efecte adverse asupra sănătății umane, a mediului natural și sau construit. Sursele naturale de emisie a oxizilor de azot contribuie majoritar la existența acestora în troposferă. Concentrația naturală de dioxid de azot este de 0,02 părți per milion în volume. Sursele naturale de emisie sunt procesele biochimice de descompunere a materiei organice, care pot conduce și la emisii de protoxid de azot. Emisiile vulcanice și fulgerele din timpul furtunilor constituie de asemenea surse care produc oxizi de azot în troposferă. Dintre sursele antropice, o contribuție foarte importantă o au procesele de generare a energiei din combustibili fosili, atât în surse staționare cât și în surse mobile. Procesele industriale de obținere a acidului azotic, obținerea și utilizarea substanțelor explozive, sudarea, sunt de asemenea surse de obținere a oxizilor de azot. De menționat este sectorul agricol, care, prin utilizarea îngrășămintelor chimice pe bază de azot, aduce o contribuție importantă la eliberarea în atmosferă de oxizi de azot, în urma proceselor de denitrificare. Documentele oficiale emise de Uniunea Europeană, respectiv de Organizația Mondială a Sănătății, impun limitele pentru concentrația atmosferică de dioxid de azot la 40 micrograme pe metru cub ca medie anuală, respectiv 200 micrograme pe metru cub medie orară. Poluantul cu efectul toxic cel mai pronunțat este dioxidul de azot. La temperatură sub minus 11,2 grade Celsius este un solid fără culoare, există în formă dimeră. Între minus 11,2 grade Celsius și 21,2 grade Celsius este un lichid galben-brun. La peste 21,2 grade Celsius, dioxidul de azot este un gaz brun-roșcat. În formă lichidă și gazoasă, structura sa este de radical liber, datorită electronului impar pe atomul de azot, ceea ce îi conferă reactivitate. Dioxidul de azot are miros caracteristic, înțepător, iar prezența sa în atmosferă în cantități mari este sesizată datorită vizibilității reduse și culorii brun-roșcate. Cu apa atmosferică formează acizi azotos și azotic, care pot fi neutralizați de către amoniacul eventual prezent. Dioxidul de azot este un oxidant puternic, poate reacționa cu radicalii hidroxil, dar pe această cale generează specii acide. Este precursor al ozonului troposferic și joacă rol esențial în generarea smogului fotochimic. Dioxidul de azot este răspunzător, deci, de două probleme majore ale atmosferei: generarea de aerosoli acizi și a smogului fotochimic. Smogul fotochimic se formează în prezența radiației luminoase în regiuni în care există trafic intens și activitate industrială. Precursorii smogului fotochimic sunt oxizii de azot, hidrocarburile din categoria compușilor organici volatili, care, în prezența radiației solare, participă la reacții chimice care conduc la formarea poluanților secundari, cum sunt ozonul troposferic, peroxiacetilnitrat, formaldehida. Astfel, smogul fotochimic este un amestec complex de substanțe chimice poluante, în formă solidă, lichidă sau gazoasă, care este asimilat cu o ceață sau pâclă.
Ca efecte majore ale dioxidului de azot asupra sănătății umane, se menționează reducerea funcțiilor respiratorii și pulmonare ca rezultat al expunerii populației prin inhalare. În urma depunerii din atmosferă, dioxidul de azot, dar și protoxidul de azot, contribuie la dezechilibrarea bilanțului nutrienților la nivelul ecosistemelor acvatice, generând eutrofizarea acestora. Dioxidul de azot, odată ajuns la sol sau la nivelul apelor de suprafață, poate genera acidifierea acestora. În contact cu componente ale mediului construit, datorită acidității, poluanții gazoși pe bază de oxizi ai azotului generează numeroase efecte adverse. Este important de reținut că protoxidul de azot nu manifestă efecte directe negative asupra sănătății, dar este un gaz cu efect de seră, contribuind la schimbarea climatică. Referințele sugerate pentru a fi parcurse. De asemenea, îți propunem să parcurgi materialele atașate acestei secțiuni. Îți mulțumim pentru atenție și îți urăm succes în construirea propriilor cunoștințe.